la mare. Dormi. Liberă la mare. În timpul liber, păi ne trezim pe la 12:01, mergem la masă, eu mă mai duc la plajă, Andreea nu stă în cameră și seara avem spectacole, 3 spectacole pe care le terminăm în jur de ora 12. Mergem la masă și adormim după aceea. Cam asta e programul nostru. Alte întrebări? Aici, domnișoara? Ce lucruri ți-ai luat dacă ai fi pe o insulă pustie? 3 lucruri pe care ți-ai luat. Și pentru Andreea Bălan și pentru Andreea Antonescu, da? Da. Păi, în primul rând, cred că pe cei pe care îi iubesc. Îți mulțumesc mult, un Andreea. lucru. Mă așteptam să spui asta. Un lucru, deci cei pe care îi iubesc. Cred că o carte și un casetofon cu o casetă cu Andrei. Antenă sau parabolică, să te uiți la un totul, va minut, fi e bine. melodia mea preferată, trebuie să recunosc. Vai, stați să o pup! Mua. Nu uitați că diseară, spun iarăși, diseară vom fi la Maia și Andrei și cu noi acolo ne vom Ține pumnii vom reciproc. lupta acolo. Prietenește-ne, știți că suntem prieteni vechi. Hai să Florină, mai întrebări? Da, să răspundă și Andreea Bălan, nu? Și Andreea, da. Telefonul mobil, Da. un casetofon cu foarte multe CD-uri cu muzică bună și un grup de prieteni. Așa. Aici? Alte întrebări? Domnișoara, nu mă lasă deloc. Pentru Andreea Bălan. Sunt foarte mulți care au terminat teatru și film, facultatea și n-au avut șansă să joace niciun film. Tu crezi că ai îndeajuns talent să joci într-un film? Asta probabil Da, așa este. Da, eu am jucat într-un film și urmează să vină regizorul acestui film, Leonard Hențiu, să vină săptămâna viitoare aici la Mare și să filmăm în continuare și cu Andreea. Și acest film va apărea cam luna septembrie-octombrie. Și tot așa rămâne cineva ca tine. Noi am fost selecționate pentru acest film pentru că suntem niște persoane foarte cunoscute în România, nu pentru că avem calități de actori, de actrițe. Nu neapărat. Și nu am spus că am calități. Nu, oricum. Probabil reprezentăm adolescenții de vârsta noastră. Ok. Și Andreea nu a greșit când a spus Laurențiu, pentru că regizorul acestei emisiuni este Laurențiu, pe care... Nu, Laurențiu, ai spus Laurențiu și ai greșit. Laurențiu, pe care noi îl iubim foarte mult, eu una în special îl iubesc foarte mult și mi-a fost foarte dor de el și m-am bucurat că l-am revăzut. Da, ok, eu pe Laurențiu l-aud în cască cu toată emisiunea. Aplauzele erau bine meritate. Haideți să vedem acum întrebări pentru trupa Impact. Mâna sus, știți foarte bine, băiatul de aici. În primul rând vreau să-i felicit pentru muzica pe care o fac. Și Mulțumim. vreau să-i întreb dacă au cântat peste hotare pe undeva sau dacă vor cânta. Aveți de gând să Îți dai cântați seama că peste orice trupă de aici din România își dorește să iasă în afară cu muzica pe care o face. Deocamdată nu ni s-a evit această posibilitate, dar noi avem variante în engleză la toate piesele de pe albumul Lichid Progresiv, care sperăm în curând, pe cine știe, vara viitoare să ajungă și pe altundeva prin afară. Cristina, tu ce ziceai mai înainte? Că adevărul este că trebuia vara trecută. Ce s-a întâmplat vara trecută? Am avut o propunere din Germania, dacă tu amintești, Rareș. Exact, dar s-au întâmplat niște lucruri mai nedorite și uite, am ajuns să nu fim acolo. Ok. Sunt am fost pe litoral toată vara. Alte întrebări? Aici. Știi că vine din muzică, că am văzut ca o mașină super în videoclip. Mașina foarte mișto. Și monitoarele alea care sar în videoclip, da? Monitoarele alea au fost destul de scumpe. Mașina mi-am cumpărat eu nu cu banii pe care nu în totalitate cu banii pe care am câștigat din muzică. Oricum, la genul muzical pe care îl facem noi, repet, house, încă nu sunt adepți în România, sperăm să fie în curând cât mai mulți. Se câștigă atât cât să poți să mergi mai departe și să faci ceea ce îți place și ceea ce ne place nouă. Și voi știți care e regula principală în televiziune? Cât e lumea mai dragă și vrei să iei o pauză, publicitate. Pentru mine. Stați aproape. O pauză. S-au scris foarte multe prin ziare că noi am fi făcut promisiuni, nu neapărat. Am fost și noi contactate de diferite firme care putea să ne susțină. Dar ținând cont de faptul că ne-am reunit, ne-am gândit că ar fi mai bine să, într-adevăr, să lansăm ce am promis, să nu dezamăgim pe fani. Pentru că unul dintre motivele pentru care ne-am unit au fost ei, fanii. Ok. Alte întrebări? Uite, aplauze aici în gașca. Uite, o fată în spate. Hai microfonul. Ați luat bani de pe urma liniei Cămintea Andre? Aha. Nu. Chiar ce s-a întâmplat pe urmă cu Siltex, cu toată afacerea asta? Era
foarte interesant. Da, într-adevăr, eu una cred că nici măcar n-ar trebui să pronunțăm numele acestei firme. Bani de pe urma acestei firme nici nu s-a pus problema, dar noi în continuare sperăm că vom putea face ceva într-adevăr pentru fanii noștri, ceva de calitate, pentru că acesta a fost și unul dintre motivele pentru care s-a rupt această colaborare. Faptul că aceste hăinuțe nu erau de calitate și considerând noi că cei care ne iubesc merită mai mult, foarte, foarte calitativ, am spus că nu, mai bine gata. Oricum vă vom anunța când. Ok, Florin este deja aici în spatele tău. Am văzut. Am întrebări și pentru trupa Impact. Cred că sunt destul de multe. Băiatul de acolo. Cum își petrec timpul când sunt împreună? Ok, vremea voastră, Andrei. Asta este vremea mea.